Salutare lume! În acest videoclip am să vă prezint acest amplificator. Așa, amplificatorul ăsta l-am cumpărat de la Târgu de Vechitori, mai exact de la Rădăuți. Am plătit pe el, să spun așa, undeva la 50 de lei. Mai jos de 50 de lei nu au vrut să lase. Carcasa aparatului arată foarte nașpa, deci este zgâriat, este în ultimul fel. Lipsește și un buton aici. Așa. Să vedeți ce model este, deci este un model Technics, așa, are corecții de ton, are selector digital, butonul de volum, aici se vede și pe dedesubt cum arată, deci foarte multă rugină. Din piață fix așa l-am luat cu capacul ăsta desfăcut, așa, și cu cablul ăsta improvizat aici, așa. Înainte să-l cumpăr m-am uitat înăuntru să văd dacă are toate piesele și am văzut că chiar le are. Și am uitat și ce scrie pe spate, pe aici. Scrie cam așa. Acum am să-i dau capacul jos. Și cam așa. Totuși așa mai exact la prima vedere se vede că nu are nimic atroznit prinăuntru. Așa, deci nici la transformator, condensatorii. Astea două integrate care comută canalele de intrare. Așa mai are și partea de fonul. Condensatorii ăștia îs pe 10.000 de micro. Îi se poate vedea. STK-ul pare să fie original după praful care îl are pe el. Aici văd că mai are niște condensatori de capacitate mai mare, de 3,3 farați. Se poate vedea. Pe spate aici are un comutator din asta pentru ieșirea pe boxe. Acest comutator setează tensiunea de alimentare a etajului final. Aici este specificat și consumul de curent. Se vede 390 de W. Amplificatorul ăsta lucrează în clasa A datorită acestui integrat de aici. Se poate vedea. În amplificatorul ăsta etajul diferențial este în acest integrat, ăsta de aici AN7062. Aici trebuie să aibă și etajul VAS, undeva prin tranzistorii ăștia. STK-ul ăsta are înăuntru, mai exact să spun, tranzistorii finali și cei prefinali. Așa, are și tranzistorul de bias înăuntru. Aici este amplificatorul pentru pick-up. Se poate vedea cum este realizat, deci are operaționalul ăla de acolo 4559DD. Astea sunt selectoarele TC9164N, sunt de la Toshiba. Transformatorul ăsta are două ramuri de tensiune, mai exact are ramura de putere și ramura secundară pentru funcțiile secundare, cum ar fi becurile și partea digitală, ca să spun așa. Ieșirile, de exemplu, are un pin este ground, 2 pini alimentarea pentru impedanța de 4 ohm și ceilalți 2 pini pentru impedanța de 16 ohmi. Aici se poate vedea switch-ul ăsta. Pe asta se vede că nu a fost schimbată niciodată. Asta de aici este placa cu corecția de ton și se poate vedea după cablaj că are un operațional aici. Nu știu ce operațional are, dar oricum am să-l desfac. Și acum am să-l bag în priză. Se pare că a acuplat. Ar trebui să se aprindă și LED-ul ăsta de aici. Văd că durează mai mult. Se pare că s-a aprins. LED-ul ăsta indică funcționarea acestui integrat. Așa. Acum am să fac niște măsurători și mai exact am să măsor tensiunea în curent alternativ pe transformator, pentru că vreau să văd cu ce tensiune se alimentează pe ramura care alimentează pentru boxele pe 4 ohm și cea care alimentează pentru boxele de 16.
Acum am conectat aparatul de măsură aici, deci se poate vedea pinul ground. Așa am să-l conectez aici lângă, pe o singură ramură. Uitați tensiunea de alimentare, asta ar veni pentru boxele pe 4 ohmi. Și acum când îl conectez în partea asta la altă, acum arată mai mult. Așa. Pe secundarul ăsta arată 12 volți. Aici are filtrul ăsta pentru transformator, bănuiesc că este făcut pentru a evita interferențele de pe rețea cu amplificatorul. Aici are butonul de pornire și siguranța fuzibilă. Aici este butonul de volum, care văd că nu se mișcă, dar butoanele astea sunt foarte problematice și necesită curățare sau poate chiar înlocuire. Acum am să măsor curentul pe BIOS, așa, deci am conectat multimetrul cu o tastă la masă și cu tasta asta am să o pun pe plusul de la BIOS, adică pe pinul 1 de la CSTK. Am setat multimetrul pe volți curent continuu. Acum am să pun aici pe tasta minus, se poate vedea. Aici îmi indică 1,7, deci aproape 1,8 volți. Și chestia asta arată că acest STK are un etaj driver de tip Darlington. Și chestia asta face ca acest amplificator să fie mai rapid și să răspundă mai bine în frecvență, din cauza că etajul VAS depinde mult și de etajul driver. Acum am să măsor curentul pe ieșire, mai exact să văd offset-ul. Acum am să pun o tastă aici ca să măsor offset-ul. Așa. Se poate vedea că offset-ul pe un canal este de 14 mV. Așa. Și pe canalul celălalt pus aici este mai mic, are 6 mV. Offset-ul ăsta poate fi cauzat ori din etajul diferențial sau poate chiar și din etajul VAS. Oricum asta necesită diagnosticare. Acum am să măsor tensiunea de alimentare pe etajul operațional. Așa, deci aici este operaționalul de pe corecția de ton. Am să-l pun cu tasta pe pinul 8, așa cred că e pinul 8. Deci aici arată 17 volți, ceea ce mi se pare cam mult. Acum am să pun tasta pe pinul 4, așa, și aici mi arată 16,4 volți. Chestia e că nu m-am uitat în data și să văd dacă alimentarea este corectă. E posibil ca producătorul să fie supraalimentat aceste operaționale, așa că am să mă uit și dacă este așa, atunci o să rămână așa cum este. Dacă nu, am să modific pe aici și am să introduc niște stabilizatoare de tensiune mai moderne, ca să spun așa. Doar că astea am să le includ doar dacă este necesar. Acum, după mai bine de o jumătate de oră, acest amplificator s-a încălzit. Temperatura lui, așa după mine, cred că e undeva pe la 25 de grade. Mie mi se pare normal ca acest amplificator să se încălzească din cauza că amplificatorul este făcut să lucreze în clasa A și asta din cauza acestui integrat, adică ăsta de aici. Și acum am să-i fac un test pe muzică ca să văd dacă există probleme de redare. De exemplu, vreau să văd dacă butonul ăsta funcționează cum trebuie sau dacă butoanele astea funcționează cum trebuie sau astea. Da, asta vreau să văd. Acum am conectat amplificatorul ăsta la acest subwoofer. Subwooferul ăsta l-am mai arătat. Așa, deci este un subwoofer pe 4 ohmi. Semnalul am să-l dau din calculator. Uitați acolo și calculatorul. Aici sunt conectate firele și toate astea, deci am să folosesc intrarea asta pe CD-ul și ieșirea normală. Așa am conectat pe BEU, adică pe remote, se poate vedea. Acum am să-i dau play.
Și cam ăsta e testul, așa. Acum, ca să vă arăt așa, am să vă arăt și consumul lui în gol, ca să vedeți. Uitați, cam ăsta e consumul în gol, deci fără intrare și fără boxă pe ieșire. Da, deci consumă destul de mult și de asta să-și încălzește în gol. Oricum el cât o cântat acum s-a încălzit puțin mai tare, dar nu foarte tare, cred că e undeva pe la vreo 30 ceva de grade, să spun. Transformatorul la fel, alte componente, puntea de diode tot la fel. Da, deci cam asta e. Desfăcut și bordul ăsta, uitați aici butoanele, așa cu piulița. Acum ca să scot bordul ăsta de aici trebuie să scot firele de pe placă, deci se poate vedea. Cam așa arată bordul pe dinăuntru, deci aici se vede că are un circuit de comandă, bănuiesc că are și un chip din ăla tip quartz, mai exact este ceasul acestui integrat de memorie. Aici are butoanele, selectorul digital, să spun așa, aici sunt LED-urile. Mi se pare că becul ăsta de aici este ars pentru că nu se mai aprinde, am să umblu și el ca să îi pun alte becuri și cam așa. Cam așa arată din față de aici, deci se vede. Uitați ce mic e butonul ăsta de volum. Se vede și ce are pe aici. Am desfăcut butonul ăsta de volum, deci cam așa arată. Am desfăcut și partea asta de corecție de ton. Uitați aici ce integrat are, deci este un 4560 DX. Este un integrat banal care poate fi înlocuit de multe alte circuite operaționale, ca să spun așa, deci sunt variante mult mai performante decât ăsta. Aici astea sunt butoanele de bas, balans și înalte. Cam așa arată. Deci asta e de balans, asta de aici. Pe asta trebuie să-l desfac și să-l curăț. Am desfăcut potențiometrul ăsta de balans și se poate vedea că nu este chiar așa de murdar, dar chestia e că în momentul când îl dai într-o poziție atunci întrerupe. Am să-l curăț cu alcool izopropilic. Aici pe placă se poate vedea că este destul de curat, dar tot trebuie curățat. Așa, n-am mai dezlipit potențiometrul de pe placă pentru că el se poate desface și așa cum este lipit. Am observat aici că ăștia doi tranzistori de tip GFET funcționează pe partea de mut, așa, deci ei primesc semnalul de la circuitul digital și îi face funcția aia de mut exact aici lângă potențiometrul ăsta de balans, deci se poate vedea după cablaj. Așa. Acum am terminat de curățat potențiometrul ăsta de balans, deci cam așa o ieșit, deci se poate vedea. Am curățat și partea asta de contact aici, deci cam așa arată. Deci la curățare am folosit o periuță din asta de dinți, cam așa arată. Și alcool izopropilic tip spray, cam așa. Acum am să curăț și butonul de volum, pentru că trebuie curățat și ăsta, ați văzut și voi ce ură face. Acum am desfăcut și potențiometrul ăsta de volum. L-am desfăcut cu patentul ăsta așa cu vârf subțire. Cam așa arată piesa asta. Aici zona asta de contact se vede cam așa, deci trebuie curățată. Și de aici n-am putut să-l desfac altfel, deci partea asta de aici e capsată și nu am găsit siguranța, nu știu pe unde e siguranța aia de desfacere. Și cam așa arată, se poate vedea. Am să o curăț și pe urmă am să vă arăt cam cum arată după curățare.
Până la urmă am terminat de curățat și potențiometrul ăsta de volum. N-am mai apucat să filmez partea aia după curățare din cauza că m-am grăbit puțin. Dar chestia e că a ieșit la fel ca și potențiometrul ăla de balans. Deci cam așa arată. Acum am să lipesc înapoi pe cablaj aici și după ce lipesc pe cablaj am să montez înapoi tot amplificatorul, adică bordul ăsta de aici din față, și după montare am să îl conectez pe rezistența aia de 4 ohm și pe osciloscop. Pe osciloscop am să vă arăt cam ce putere are acest amplificator și timpul de răspuns. Oricum mă aștept la un timp de răspuns foarte mic, dar asta rămâne de văzut. Am să îl conectez și la generatorul de semnal ca să îi trimit frecvența, pentru că eu folosesc generator de semnal și nu ieșirea din calculator, cu totul că aș putea să folosesc și ieșirea din calculator. Acum urmează montajul. A fost un pic mai dificil de montat bordul și asta din cauza că am observat că aici la montare are niște ghidaje, ați văzut și mai înainte că are așa ca niște fel de păhărele din alea care trebuie să intre în bordul ăsta aici și el trebuie pus cumva corect, de altfel nu cade cum trebuie. Așa, deci el trebuie să intre o leacă buza asta aici de se vede. Așa, și pe urmă aici piulița asta se pune la urmă. Așa, și am mai observat o chestie la butonul de volum, în momentul când îl rotești, el se blochează în bucata asta de plastic care se vede aici. La multe amplificatoare nu are chestia asta aici și butonul se oprește în potențiometru practic. Butonul ăsta de volum îmi pare să fie acoperit cu aluminiu și are plastic înăuntru. Așa, deci dacă îl montez, deci nici nu se poate pune invers. Deci numai în poziția asta, și-o intrat destul de greu. Așa, deci când se dă la maxim, el se oprește în plasticul ăla și nu îi dă voie să meargă mai departe. Ceea ce este foarte interesant, să spun așa, se poate vedea. E păcat că nu am butonul ăsta de aici. Acum am să-i le pun și pe astea, deci astea tot la fel cu aluminiu pe ele. Deci intră foarte ușor, cade exact pe centru. La fel și ăsta, deci cam așa arată în final. Acum l-am conectat la osciloscop, deci am să folosesc rezistența asta de 4 ohmi. Așa, ăsta e osciloscopul pe care l-am conectat, ăsta e generatorul de semnal pe care l-am conectat. Așa, se poate vedea aici în spate și pe aparat chiar. Ce am mai văzut la amplificatorul ăsta este că are doi senzori de temperatură, sunt ăștia de aici, deci senzorii ăștia acționează butonul de volum, sunt conectați aici și în momentul când se încălzește prea tare aceștia reduce volumul, ca să spun așa, exact și cum ai da volumul mai încet, deci cam așa se comportă, e o măsură de protecție destul de bună, ca să spun așa. Acum am să-l bag în priză.
și am să-l pornesc. A cuplat. În testul ăsta nu am să folosesc corecția de ton, așa, și am să mă folosesc doar de volum. Așa, să zic că generatorul am să-l setez la 1 kHz și tensiunea am să o reglez așa la 400 de mV. Acum osciloscopul am să-l setez, să spun așa, scala la 5V, pic to pic. Sau mai bine zis, am să setez încât să-mi arate plus minus 5V. Acum am să-i dau start. Acum am să conectez rezistența. Am conectat-o. Acum am selectat canalul. Aici se pare că apare. Deci mi-a apărut. Deci în momentul când mișc volumul apare așa. Deci se mișcă așa într-o formă ciudată, nu știu de ce. Mă gândesc că e din cauza la cel integrat care corectează semnalul. Totuși unda arată chiar foarte bine. Așa. Am să merg aproape de valoarea maximă. Da, deci cam asta e puterea lui. N-am să-l țin prea mult oricum. Acum am să setez pe semnal pătrat. Deci cam asta e valoarea lui pe pătrat, ca să spun așa. Am să dau scala mai mică. Oricum, vârfurile astea pe care le vedeți aici sunt cauzate de potențiometru și de corecția de ton. Bine, corecția de ton este dezactivată, dar adică poate să apară și de la preamplificator chestia asta oricum. Se pare că timpul de răspuns este de 4,2 milisecunde, ceea ce înseamnă că nu este chiar așa de rapid. Ce să spun? Mă așteptam la mai puțin, la, să zic așa, la 1, la 2 aici, dar nici de cum la 4. Dar oricum e destul de bine și așa, dacă vreau să mă uit mai atent, se pare că nu există distorsiuni de crossover, deci nu are niciun fel de distorsiune. Acum am conectat canalul numărul 2, adică canal R. Deci asta este canalul cu offset-ul mai mic. Acum am să dau volumul mai tare, așa. Am să merg în clipping, oricum. Totuși, după cum observ, puterea este cam tot acolo. Așa. Căderea de tensiune e aceeași, e și normal. Acum am să verific semnalul pătrat. Așa, timpul de răspuns văd totuși că este un pic mai mare. Dacă micșorez, dacă dau volumul mai încet, acum se vede că scade, dar totuși este mai mare. Așa, deci într-un fel canalele nu funcționează într-un mod egal. Sunt un pic decalate, dar chestia asta nu se poate, oricum nu se poate auzi la ureche. Până la urmă cam ăsta e testul, ca să spun așa. Puterea pe ieșire este echivalent cu un TDA 7294, deci ăla dacă îl măsor ajunge la puterea asta. Nu știu dacă ați văzut videoclipul ăla, că l-am postat mai înainte cu subwooferul acolo. TDA-ul ăla 7293 ajunge tot cam la puterea asta. Bine, ăla merge cam până în 17V RMS și ăsta merge o leacă mai mult, merge cam la vreo 18, doar ați văzut și voi. Așa, dar ca putere este aceeași. Bine că producătorul spune așa că amplificatorul ăsta are 60 de W pe canal
ceea ce mi se pare că chiar are, dar ați văzut și consumul la rețea, deci are un consum foarte mare pentru 60 de W. Consumul ăsta îl are așa din cauza funcției astea în clasa, din cauza acestui integrat, ăsta de aici. În momentul când intră în funcționarea asta, adică în clasa, începe să consumi mai mult curent și devine mai puțin eficient. Avantajul este că îi scade distorsiunea de crossover și îl face să sune mai cald și mai bine, într-un fel, ca să spun așa. Acum i-am montat și mufa asta de alimentare, se poate vedea aici, uitați cum arată acum. Deci l-am prins așa cu firii. Cam așa arată. Frumos. Are șurubul ăla acolo. E chiar dacă mufa asta se mișcă aici, nu poate să mai iasă în afară din cauza că șurubul ăla o ține acolo. Deci cam așa arată. Până la urmă am montat capacul ăsta de deasupra înapoi. I-am găsit alte șuruburi. Uitați aici, deci sunt 4 șuruburi la fel. Șuruburile astea le-am luat din colecția mea de șuruburi. Mi-au luat câțiva ani buni chiar ca să strâng toate șuruburile astea. Deci cam așa se prezintă și cam atât am de spus în acest videoclip. Am să revin și cu alte videoclipuri. Dacă vă place acest tip de conținut, puteți să vă abonați la canal ca să fiți la curent cu toate postările mele. Și pentru a crește comunitatea pasionaților de electronică și de aparatură vintage și pentru că v-ați uitat până la sfârșitul videoclipului, vă urez numai bine.